Camera începe cu uscătorul de haine, că s-a rupt din păcate, că știți bine că s-a îndoit și de asta. Și vreau cu ocazia asta să vreau cu ceva, o să schimbăm de acum încolo uscătorul și tot așa. Și avem și tablou, am primit de la un vecin, din păcate că gen nu vă vine să câte și de asta. Și mai apoi, ce să zic, turul camerei e ok. Avem ațipidere cu 101 de amatien, televizorul, Metopola TV, model matinal, Scooby-Doo, ceasul, Moș Crăciun, lumânările. Am cumpărat o mama de la 2 pași, din păcate că gen nu vă vine să credeți. Și un iepuraș, din păcate. Plus că mai avem și aici unii de pluș, 2 ursuleți și un măgal. Avem pe mașă, din păcate că gen nu știți pe tot ce se întâmplă mașă. Am primit de la foștii mei de la școală, am primit cadou și să plinesc pe tot data asta și nu știu. Avem suport de tabletă, care pun eu telefonul și tableta. E comandată de cineva și pe tot asta nu vă vine să crede și asta e, ce să zic, pe tot treaba asta. Ok, avem aceste tableta Samsung Galaxy Tab A8. S-a actualizat și Android 14, adică. Și plus că mai avem stickere care este și pe geam, cu brazii și cu tot cu omulețul, dar nu stă bine. Și pe tot asta nu vine să crede. Avem pat, din păcate, și dulapurile, din păcate, nu știu să zic. Și plus că mai avem masa, în cablu de alimentare Asus, l-am primit de pomană. Și nu în primul rând laptopul care are Intel Pentium și nu în primul rând Nvidia. Și are Asus K50i, din păcate. Și are de gigahertz, știu cum. Avem ăla de la Lema, din păcate. Și plus că pe felul ăsta trebuie să, cu care filmez eu, este telefonul meu iPhone 8, din păcate. Și care filmez eu e iPhone 8, merge bine grafica, de genul. Și dacă dau pe 60 de FPS-ul, aia e. Avem aspiratorul, din păcate. Și plus că mai avem și mousepad, mouse de gaming, care este aici. Și nu primul rând tastatura de Orion, din păcate. Și nu primul rând controller, care este vechi, din păcate e cumpărat de anul trecut. Și mai avem și un ventilator cooler, din păcate o să vă arăt. Priviți, stă bine coolerul și de asta. Și na, nu, coolerul este aici. Ia uitați. Coolerul este fix aici. Bine că voi vedeți coolerul. Și mai avem și un ochelari care mă ceată mama cu ochelari și paramăsii, ce să zic. Televizorul arată în mod genial și primul rând medicamente, actele și nu primul rând alifia și rest cam atât, nu știu ce să zic. Și mai avem televizorul meu se numește Samsung LED fără smart, avem doar LED TV, din păcate. Și ce să zic, plus că ce software folosesc eu este Windows 11
Pro, parcă mă înșel, sau Home, păcate, și am instalat Windows 11, am primit update și pentru asta am toate aplicații, plus că să instalez jocul și na, nu știu ce să zic. Treaba asta, nu știu ce e înăuntru, dar vă spun în clipul următor. Avem DVD-urile, avem tot, plus că mai avem PS4 care este pus pe undeva și o să testez de Crăciun și jocul de pe consolă. Așa, încărcătorul, cablu de alimentare și nu în primul rând instalația, din păcate. Nu știu cum n-ai să zic. Mamă, nu m-am vocea. Nu m-am vocea deloc. Da. Băieți, cam nu știu cum n-ai să zic. Episodul ăsta nu știu când. Da, na, ce să zic pentru voi. Dragilor, cam atât și cu turul camerei. Deja mi-a schimbat Dumnezeu vocea. Și ne vedem data viitoare la un nou episod de turul camerei, în care va arăt și setup-ul. Vă pup, vă iubesc și ăsta va fi primul episod.